Februarie, Coman, Michi. Uite, băieții își fac de cap. Ne vezi? Da, da. Bun. Pregătim pentru o săritură mortală aici. Nu, Mihai, altceva. Da. Auzi-mi tu de-a berbelacul de pe aici, bă, unde se poate ne făcut. Coman de-a berbeliacu, Eu auzi. sar aici în cap, mă rug acolo. În prăpastie, pe rând sărit. Stați așa un pic. Filmează, Lica? Da, îl filmez și pe Costel cum s-a dat de berbeliacu și acum... Aici, mi-a intrat zăpadă și Și acum are zăpadă și în... Mami, mă filmez? Da, imediat. Costel ești cam țapăn. Ai, mi-a intrat Ia zăpadă. atent aici, pregătește-te că sar aici în prăpastia asta, uite-te. Haideți să vă văd. Da, vin primul. 1, 2, 3 și... Mai prins, da? Da. Altul, 100 de kg, cam greu. altul. Să vedem pe Michescu. Nu sări în cap, nu sări în cap, nu sări în cap. Michi, vezi că este o piatră. Nu în cap, Peste. Dă-i de aici. Hai, Michi. Michi. Ia de Dă-i drumul, George. Hai, Toma. aici. Vezi să nu-ți dea soarele în ochi. Dă din lateral. Hai, George, aruncă-te. Hai că nu mai e. Hai, bagă-i. Bine, George. Hai, Coman. Hai, Coman, aici în stânga ta, aruncă-te. Mai prins, Liliana. Da. Hai, ce fain a fost. Ia foc, filmează fata, uite-i filmează fata. Uite-i filmează fata. Ah, ce fain a fost. Michi. La Coman. Ce faci, Coman? Na, ce bună e fata. Stai! Salutăm prietenii de la Timișoara și din toată țara! Timișoara. Vă salutăm! Și Caracalul salut. Ne vedem pe Facebook! Ne De pe vezi bine? Unde? De pe Aprica 2013. A fost super! Gata? Gata. Stop!